Bun găsit! În minutele care urmează, descoperim împreună care este secretul relației perfecte. Știai că în țările occidentale 50% din cuplurile căsătorite ajung la divorț? Despărțirile se produc rapid în zilele noastre și nu pentru că oamenii s-au modernizat și nu mai acceptă orice într-o relație, ci pentru că pur și simplu partenerii nu se cunosc pe sine și nu își conștientizează propriile răni emoționale. Sănătatea emoțională a ambilor parteneri poate fi afectată din cauza unor experiențe trecute dureroase sau al unor conflicte nerezolvate. Când cei doi se întâlnesc, fiecare își aduce cu sine bagajul sentimental. Am cunoscut persoane care sar dintr-o relație într-alta, fără a sta prea mult pe gânduri, sub pretextul că nu pot sta singuri. De fapt, acest nu-mi place să fiu singur înseamnă că nu-mi place să fiu singur cu mine însumi sau cu mine însă. Adică nu mă accept pe mine și nu mă iubesc. Cunoscându-mă pe mine, dându-mi timp să mă descoper și voi reuși să mă accept și voi atrage lângă mine persoana potrivită. Când fugi de această singurătate, în realitate fugi de tine, pentru că dacă petreci mai mult timp cu tine și îți dai măștile jos, ți-e teamă de ce vei descoperi. În cartea sa, Cele 5 răni care ne împiedică să fim noi înșine, terapeuta Liz Bourbeau identifică respingerea, abandonul, umilirea, trădarea și nedreptatea ca fiind cele 5 răni fundamentale cu care orice om se naște și care fac parte din lecția de evoluție a fiecărui individ. Conștientizarea acestor răni, susține autoarea, ne eliberează de suferința emoțională, ajutându-ne să ne vindecăm și să evoluăm din punct de vedere spiritual. Rănile emoționale se activează în copilărie și cel puțin 2 dintre ele devin dominante, însoțindu-ne de-a lungul vieții și amplificându-se odată cu trecerea timpului. De regulă, intrăm în relații cu oameni cu care rănile noastre rezonează și ne alimentăm reciproc, în mod inconștient, aceste vechi suferințe care și-au rădăcinile în copilărie. Iar când situația devine critică, ieșim din relație și reîncepem căutările. Vrem cu tot din adinsul o poveste de dragoste cu final fericit, un partener sau o parteneră ideală care să ne salveze sau care măcar să nu ne mai dezamăgească așa cum a făcut-o fostul sau fosta. Din nefericire, dacă nu ne-am vindecat vechile răni, următoarea relație are același deznodământ ca și precedenta. Uneori, despărțirea este chiar mai dureroasă, întrucât o percepem ca pe un nou eșec personal pe care pur și simplu nu îl putem accepta. Ce poți să faci pentru a avea relații sănătoase este să te concentrezi pe soluții, nu pe probleme. Odată ce începi să conștientizezi rănile emoționale, ai răbdare cu tine însuți. Procesul de vindecare este ca un drum lung și anevoios, care uneori îți va părea că nu te duce nicăieri. Dar nu îți bloca mintea pe problema sesizată, ci caută neîncetat soluții. Documentează-te mai mult despre metodele de vindecare. Descoperă ce tehnici ți se potrivesc cel mai bine. Sau apelează cu încredere la ajutorul unui specialist. Un terapeut sau un mentor te poate susține pe lungul drum al vindecării sau te poate ajuta să-ți privești problemele dintr-o altă perspectivă. Fii tolerant cu rănile celuilalt. Așa cum tu ai multe de vindecat în sufletul tău, tot la fel are și partenerul tău.
Fie că verbalizăm sau nu, cu toții sperăm că vom găsi înțelegere în cuplu. În situațiile conflictuale sau în momentele mai puțin fericite din cuplu, încearcă să te transformi într-un martor detașat al relației. Oare partenerul tău greșește chiar așa de mult cum credeai? Sau reacționează la unele situații într-un anumit fel, tot din cauza unor răni vechi pe care încă nu le conștientizează? Analizează-l atent și încearcă să descoperi ce se întâmplă cu adevărat în sufletul celuilalt. Încetează să-l mai judeci din impuls și răspunde cu iubire atunci când spiritele se încing. Poate că nu vei reuși dintr-o dată să aduci armonie în relație, dar cu siguranță vei evita generarea unui conflict de proporții, cu nervi și vorbe grele care aduc mereu nefericire. Adevărul este că fericirea ta ține doar de tine, în orice situație, fie că ești sau nu într-o relație. Dacă intri cu această mentalitate în cuplu, cu siguranță ți-ai învățat deja lecția și vei trăi armonie și fericire alături de partenerul tău. Dacă însă la orice obstacol vezi doar greșelile celuilalt, nu te afli pe drumul cel bun și nu va merge nici de data aceasta. Problema este de fapt la tine, iar până când nu îți dai seama de asta și nu încetezi să-l învinovățești pe cel de lângă tine, nu vei găsi echilibrul în relație. Și în final, acceptă că oamenii sunt diferiți și unici. În teorie, știu că știi, femeile și bărbații sunt fundamental diferiți, dar în cuplu ești conștientă cu adevărat de asta? Gândește-te mai des la aceste diferențe, mai ales când ai tendința să îl judeci pe celălalt sau să găsești vinovați în orice situație limită. Unicitatea este cea care ne face cu adevărat speciali și în ea constă, de fapt, magia care ne leagă. Bucură-te de omul de lângă tine zi de zi, caută în el sau în ea acea scânteie divină și încetează să vânezi greșelile și defectele oriunde. O atitudine tolerantă și pozitivă te va ajuta să-ți îmbunătățești relațiile cu ceilalți, precum și să atragi lângă tine persoana potrivită. Iar dacă vrei să îți vindeci rănile vechi, dar nu știi de unde să începi, sau cauți ajutor și înțelegere pentru a-ți armoniza relația de cuplu, te invit să te înscrii la atelierele de conștientizări pe care le țin pentru oameni ca tine în fiecare weekend la Brașov. Și nu uita, alege fericirea și trăiește-o clipă de clipă.